Braida șomena candos meniore fau. Așa vorbește Domnul poporule care te-ai adunat la rugăciune, zice Domnul. Vreau să te înștiințez de unele planuri făcute, zice Domnul, în lumea întunericului. Vrăjmașul urlă cu furie și da, își pregătește soli, zice Domnul. Prahara gadiu de simena vau, să se atingă, zice Domnul, de sănătatea multor din copiii ai mei, zice Domnul. Și alții da să ia pâinea de pe masă chiar din unele familii. E soper canabriu de stime naval. Alții, zice Domnul, da să prindă în mreje pe cei care ți-am dat, zice Domnul, copii. Prehel candiu de fal de sâne nafal. Chiar da, zice Domnul, pe alții vrea să le folosească, să se atingă, zice Domnul, șebia for de candovel, de unele praida sobera vald, chiar locuințe, să aducă, zice Domnul, pagubă și să aducă ecobel faradio de stime naval, unele pierderi. Dar ca să poți înfrunta, zice Domnul, și să poți fi înștiințat de toate aceste planuri a celui rău, ai nevoie de Duhul meu, zice Domnul, ai nevoie de o plinătate și de o călăuzire din partea mea, ca să poți, zice Domnul, să detectezi toate aceste planuri, toate aceste capcane care sunt pregătite, zice Domnul, pe radio de stime naval. Și numai în felul acesta vei putea, zice Domnul, fi ferit și vei putea mijloci pe traida soveracan, pentru că vrăjmașul se va băga, zice Domnul, se va strecura prin unele fisuri, zice Domnul, șecariu de bel. Și din cauza lipsei de lumină și de călăuzire din partea mea, își va face lucrarea după bunul lui plac, zice Domnul. Dar dacă tu mă vei chema, zice Domnul, cu toată inima și vei căuta plinătatea Duhului meu și călăuzirea mea, zice Domnul, da, pe hor valadiu de simenaval, vei ști, zice Domnul, cum să te aperi și vei ști ceea ce trebuie să faci, zice Domnul. Pe unii îi va găsi, zice Domnul, nepregătiți și va lovi, zice Domnul, și dintr-o parte și din alta. Multe lacrimi se vor vărsa, multe suferințe, zice Domnul. Efir galadio de stema naval, în vremea aceasta diavolul pregătește unele locuri, zice Domnul, unde va lua pe copiii credincioșilor și va duce, zice Domnul, în acele locuri. Și roveraval, și are în vedere să-i schimonosească și să facă din ei, zice Domnul, pe robii altfale adosebriat, niște praidovelagant, robii ai lui, zice Domnul. Mulți dintre părinți se vor mira când se vor uita și da, pe roga disoveraval se vor ifaro disebaro, înspăimânta de felul cum vor arăta, zice Domnul. Echinda zobiat șemenaval, unește-te rugăciune, zice Domnul. Chiamă-mă în cortul tău, intră în odăiță și cheamă-ți, zice Domnul, da, fiecare pomișor, zice Domnul, pe nume și adu-i, zice Domnul, la altar, pune numele meu peste ei, peste mintea lor, zice Domnul. Prafiro gatiat estomenaval, intră, zice Domnul, în graba mare,
și strig așa cum n-ai strigat, zice Domnul, într-adins vrăjmașul a furat timpul de rugăciune, de părtășie a multor copii ai mei, zice Domnul, și a dezarmat. Și sunt, zice Domnul, niște victime ușoare. E cobera stabio de șimenaval. Înarmează-te, zice Domnul, îmbracă-te cu toată armătura. Pe cobera șeveraval, pentru că lupta va fi, zice Domnul, pe viață și pe moarte. Și briot șeveracal. Și biruitori vor fi numai acei care da au pus preț pe lucrarea Duhului Sfânt, au pus preț pe lucrările mele, zice Domnul, e cobera fardo și veraval, pentru că da, e siber canabio de velt, unii și-au bătut joc de lucrarea mea, de lucrătorii mei, zice Domnul, și eu mă voi judeca, zice Domnul, vor plânge, dar vor plânge plânsul lui Esau, zice Domnul, pentru că pentru mulți nu va mai fi nicio speranță, zice Domnul. E cala di zobera val, ascultă glasul meu și vei fi binecuvântat, zice Domnul. Amin.